Bună seara, bună dimineața, bună ziua pentru toți cei care vedeți această etalare. Deci această etalare va conține mesaje de la îngerii noștri, de la Arhanghel, va conține câte 3 mesaje de la îngerii noștri. Voi folosi 2 seturi de carduri și mesaje din puterea pietrelor. Câteva secunde pentru o energie cât mai pozitivă, cu o energie cât mai pozitivă. Vreau să vă spun că este o oră foarte târzie în noapte, este trecut de 12 noaptea. Voi face o etalare pentru zodiile de foc, berbec, leu, săgetător, scorpion, dacă voi apuca. Voi cere ca energia îngerilor să ne conducă pentru această etalare, de aceea o să vă rog pe toți cei care priviți această etalare să vă conectați la energia mea și să vă puneți întrebări și să așteptați mesajele de la îngerii noștri, de la Arhanghel, pentru că voi folosi 2 seturi de carduri, mesaje de la îngeri și mesaje de la Arhanghel. Vreau să vă spun că folosesc 12 culori de lumânări pentru îngeri și Arhanghel. Să începem etalarea. Deci, pentru zodia berbec, ce mesaj ar trebui să primească cei din zodia berbec privind perioada 20 februarie 1 martie? Ce mesaje din partea îngerilor ar trebui să primească cei din zodia berbec pe perioada 20 februarie 1 martie? Ce mesaje din partea îngerilor ar trebui să primească, să știe, să înțeleagă cei din zodia berbec? Cei din zodia berbec. O să mă opresc aici și o să scot 3 mesaje din partea îngerilor. Primul mesaj, al doilea mesaj, al treilea mesaj. Așa, din partea arhanghelilor folosesc carduri foarte frumoase, foarte intuitive și foarte clare. Ce mesaj ar trebui să primească cei din zodia berbecului? Ce sfaturi din partea arhanghelilor, a îngerilor și a divinității trimise prin arhanghelii noștri? Ce mesaje din partea arhanghelilor ar trebui să primească cei din zodia berbecului privind perioada 20 februarie 1 martie? Ce mesaje din partea arhanghelilor, a îngerilor pe această perioadă, ca ghidare, ca sfat, pe perioada 20 februarie 1 martie? O să mă opresc aici și o să scot 3 mesaje din partea arhanghelului, primul, al doilea și al treilea mesaj. Așa. Și din partea, o să folosesc aceste carduri din partea energiei pietrelor, care sunt mesaje foarte clare, intuitive, privind situațiile, toate 3 situații: sănătate, prosperitate și iubire. Ce mesaj ar trebui să primească cei din zodia berbecului? Ce mesaj ar trebui să primească cei din zodia berbecului pe perioada 20 februarie 1 martie? Ce mesaje din partea
divinității ar trebui să primească cei din zodia Berbec privind perioada 20 februarie, 1 martie. Ce mesaje din partea divinității ar trebui să primească, să înțeleagă cei din zodia Berbecului pe perioada 20 februarie, 1 martie? O să scot 3 mesaje. Primul mesaj, al doilea mesaj și al treilea mesaj. Ok, dragii mei. Deci o să întorc cărțile să vedem ce mesaje din partea îngerilor, din partea arhanghelilor și din mesaje din partea divinității privind puterea energetică a pietrelor. Deci, primul mesaj pentru dumneavoastră cei din zodia Berbecului privind perioada 20 februarie, 1 martie. Deci, primul mesaj vine de la îngerul Maia și vă spune: mersul la școală, studiul și educația te ajută să-ți îndeplinești misiunea și dezvoltarea personală. Îngerii te vor călăuzi și te vor ajuta în acest sens. Deci, acesta este mesajul pentru primul mesaj venit din partea îngerului Maia. Deci, încă o dată vă reamintesc, mersul la școală, studiul, educația vă vor ajuta să vă îndepliniți misiunea și dezvoltarea dumneavoastră personală. Îngerii vă vor călăuzi și vă vor ajuta în acest sens. Mulțumim îngerului Maia. A doilea mesaj vine de la Grace și Antoinette. Pentru a putea vindeca această situație în care vă aflați, privește cu compasiune punctul de vedere al celuilalt. Deci o să vă arăt aici la cameră mesajul și vi-l reamintesc. Pentru a putea vindeca această situație în care vă aflați, priviți cu compasiune și punctul de vedere a celelalte persoane de lângă dumneavoastră. Mulțumim îngerului. Iar al treilea mesaj vine de la îngerul Desire. Acest mesaj pentru unii dintre dumneavoastră vă spune foarte clar: în acest moment este un răspuns de nu. Nu, condițiile nu sunt favorabile acum, așteaptă, caută alte oportunități și roagă-i pe înger să te ajute, să te călăuzească și să te aline. Deci condițiile de față, răspunsul este foarte clar în funcție de situația, împrejurările și întrebarea pe care ați adresat-o îngerilor. Răspunsul este nu. Condițiile nu sunt favorabile acum, așteptați, căutați alte opțiuni, rugați-i pe îngeri să vă ajute, să vă călăuzească și să vă aline. O să vă arăt aici la cameră mesajul. Mulțumim îngerului Desire. Din partea arhanghelilor, prima carte va ieși 6 de apă. Amintiri din copilărie sau din trecut, probleme legate de copii și înfrumusețarea trecutului. Deci, pentru unii dintre dumneavoastră, răspunsul din partea arhanghelului vine că amintirile din trecutul dumneavoastră sau din copilărie, problemele legate de copii, trebuie să vindecați aceste situații, să priviți cu compasiune și trecutul dumneavoastră trebuie să-l îmbunătățiți zi de zi. O să vă arăt aici la cameră cartea. Deci, încă o dată vreau să vă reamintesc amintirile din trecutul dumneavoastră sau din copilărie,
probleme legate de copii, de familie, toate aceste lucruri trebuie îmbunătățite și înfrumusețate privind trecutul dumneavoastră. A doilea mesaj din partea arhanghelilor vine tot cu un 6 de pământ. Și vă spune, mesajul este următorul. Noi oportunități în cariera dumneavoastră va apărea. Daruri în bani, timp sau efort, obținerea unui împrumut sau achitarea unor datorii. Deci, pentru unii dintre dumneavoastră care priviți această etalare, mesajul din partea arhanghelilor vă spune foarte clar: noi oportunități în cariera dumneavoastră va apărea cât de curând. Obținerea unui împrumut sau achitarea unor datorii, veți primi daruri în bani în funcție de timpul și efortul dumneavoastră care îl depuneți. O să vă arăt aici la cameră cartea. Mulțumim arhanghelilor. Iar al treilea mesaj vine 5 de pământ. Acest mesaj vă spune că fricile legate de bani, înțelepciunea de a accepta ajutorul celorlalți, nesiguranță în afacere pe cont propriu. Deci mesajele sunt foarte clare. Cele două mesaje sunt legate de carieră și de bani. Noi oportunități în cariera dumneavoastră vor apărea foarte rapid. Daruri de bani, în funcție de timpul sau efortul dumneavoastră, trebuie să înlăturați fricile legate de bani, înțelepciunea de a accepta ajutorul celorlalți. Aveți foarte multe, unii dintre dumneavoastră, frici și nesiguranță în afacerea pe cont propriu. Iar arhanghelii vine cu sfatul și vă spune foarte clar: toate aceste frici legate de bani, de carieră, trebuie să le înlăturați, și nesiguranța în afacerea pe cont propriu. Toate aceste lucruri trebuie să le eliminați, deoarece noi oportunități în cariera dumneavoastră vor apărea la orizont. O să vă arăt aici cartea la cameră să o vedeți. Deci acestea au fost sfaturile pentru dumneavoastră din partea îngerilor și arhanghelilor. Acum, din punct de vedere al iubirii, primul mesaj vine și vă spune din partea energiei puternice a pietrilor: destinul, karma. Pentru unii dintre dumneavoastră, privind situația familiară, situația de iubire, situația căsătoriei, toate aceste situații privind această latură a iubirii, vă spune: anul acesta destinul, karma pentru dumneavoastră, cei din zodia Berbecului, vor fi realizate. Deci pentru cei care v-ați spus, o să vă arăt aici cartea la cameră, deci anul acesta destinul, karma va interveni pentru dumneavoastră. Deci anul acesta veți avea realizare din punct de vedere a karmei și din punct de vedere a destinului. Destinul pentru dumneavoastră, divinitatea, anul acesta va interveni pentru dumneavoastră, la fiecare în funcție de situația în care vă aflați.
Pentru unii dintre dumneavoastră care ați întrebat dacă vă veți căsători, dacă veți întâlni persoana potrivită, dacă această iubire este pentru dumneavoastră, destinul și karma anul acesta va fi pozitiv, veți avea dată de divinitate și de Dumnezeu aceste lucruri pe care vi le doriți în destinul dumneavoastră. A doilea mesaj vine cu deschidere, luptă pentru dorințele tale. Deci deschideți-vă sufletul, inima, luptați pentru dorințele dumneavoastră. Deci o să vă arăt aici la cameră cartea. Deci vi se cere deschiderea minții, sufletului dumneavoastră. Luptați pentru dorințele dumneavoastră și atunci destinul, karma, Dumnezeu va interveni anul acesta. Mesajul este foarte clar. Iar pentru alții dintre dumneavoastră, al treilea mesaj vine și vă spune: lucrurile care le doriți vi se vor realiza anul viitor. Realizare e susținut de univers. Anul viitor. Destinul, karma, având în vedere că prima carte este destinul și karma, a doilea mesaj este deschidere, luptă pentru dorințele tale. Pentru o parte dintre dumneavoastră, această realizare sunteți susținut de univers anul viitor. Deci o să vă arăt aici la cameră să vedeți mesajul. Deci, pentru dumneavoastră, cei din zodia Berbec, mesajele au fost foarte clare. Eu vă mulțumesc. Până la o nouă etalare, vă rog să dați un like, să subscrieți și să vă abonați. Pentru următoarea zodie, zodia Leului. Deci, ce mesaje are să vă transmită îngerii privind perioada 20 februarie, 1 martie, pentru cei din zodia Leului. Pentru cei din zodia Leului, ce mesaje are să vă transmită îngerii privind toate situațiile în care vă aflați, pentru toți cei care vedeți această etalare. Deci, pentru cei din zodia Leului, ce mesaj are să vă transmită îngerii privind toate situațiile în care vă aflați, care întrebați privind această perioadă, perioada 20 februarie, 1 martie. O să mă opresc aici. O să scot 3 cărți. Prima carte, a doua carte și a treia carte. Deci câte 3 mesaje pentru toți cei din zodia Leului. O să mai folosesc a doilea card, mesaje de la Arhanghel. Ce mesaje din partea divinității, primul mesaj a și căzut, din partea arhanghelilor pentru cei din zodia Leu, privind toate situațiile în care vă aflați, pentru cei care vizionați această etalare, ce mesaj are să vă transmită divinitatea, arhanghelii, privind perioada 20 februarie, 1 martie. Ce mesaje din partea arhanghelilor are să vă transmită pentru dumneavoastră cei din zodia, s-a întors această carte, a doilea mesaj, pentru perioada 20 februarie, 1 martie. Ce mesaje din partea
arhanghelilor are să vă transmită pentru dumneavoastră cei din zodia Leu privind această perioadă 20 februarie 1 martie. O să scot a treilea mesaj, iar o să mai scot 3 mesaje pentru dumneavoastră cei din zodia Leului privind energia, mesaje foarte clare pe planul sentimental, al iubirii, al relației. O să scot 3 mesaje. Ce mesaje din partea divinității are să transmită pentru cei din zodia Leului privind perioada 20 februarie 1 martie? Ce mesaje din partea divinității privind situația familiară, situația de iubire, situația relației pentru cei din zodia Leului? O să mă opresc aici și o să scot 3 mesaje. Deci primul mesaj pentru cei din zodia Leului, al doilea mesaj și al treilea mesaj. Ok, dragii mei, o să întorc cărțile să vedem ce mesaje pentru dumneavoastră au ieșit din partea îngerilor și din partea arhanghelilor pentru cei din zodia Leului. Deci, pentru dumneavoastră cei din zodia Leului, primul mesaj a venit de la îngerul Chantal și vă spune: o nouă iubire se va înfiripa, fie cu o nouă ființă, fie prin reaprinderea unei iubiri mai vechi. Fii gata să dăruiești și să primești această iubire. Deci vă reamintesc mesajul: o nouă iubire se va înfiripa, fie cu o nouă ființă, fie prin reaprinderea unei iubiri mai vechi. Fiți gata să dăruiți și să primiți această iubire. Vă arăt mesajul aici la cameră. Acesta este mesajul. Mulțumim îngerului Chantal. Al doilea mesaj vine de la îngerul Desire. Pentru unii dintre dumneavoastră care priviți această etalare, mesajul este foarte clar. Este un mesaj de nu. Condițiile nu sunt favorabile acum, așteaptă, caută alte oportunități și roagă-i pe îngeri să te ajute, să te călăuzească și să te aline. Deci condițiile de față nu sunt favorabile acum, așteptați, căutați alte opțiuni, rugați-i pe îngeri să vă ajute, să vă călăuzească și să vă aline. Pentru că acest răspuns, în funcție de situația în care vă aflați, în funcție de relație, în funcție de... Dumneavoastră știți fiecare la ce vi se referă, răspunsul este foarte clar, este nu. Vă arăt aici mesajul la cameră, să-l vedeți. Acesta este mesajul. Mulțumim îngerului Desire. Iar al treilea mesaj vine de la arhanghelul Gabriel, care știm că este arhanghelul iubirii. Și vă spune: ai o misiune importantă în viață, ce implică artele, comunicarea. Te rog, nu permite primejdilor să te întoarcă din drum. Te voi ajuta. Deci misiunea dumneavoastră importantă în viață, care pentru unii dintre dumneavoastră implică artele și comunicarea, nu permiteți primejdilor să vă întoarcă din drum. Aveți această misiune foarte importantă. Cereți ajutorul arhanghelului Gabriel și el vă spune foarte clar: vă voi ajuta, te voi ajuta. Aceasta este mesajul, vi-l arăt aici la cameră. Mulțumim arhanghelului Gabriel. Deci, din partea arhanghelilor, prima carte va ieși Carul Triumfal, cartea cu numărul 7. Această carte este reprezentată de arhanghelul Metatron și vă spune: o să aveți o reușită importantă, vi se cere autodisciplină și voință, recunoaștere publică. Deci o reușită importantă va apărea pentru dumneavoastră, vi se cere autodisciplină și foarte mare voință.
recunoașterea publică prin reușita importantă. Cereți ajutorul Arhanghelului Metatron, care vă va aduce această reușită. Recunoașterea publică și reușita dumneavoastră va fi foarte importantă în funcție de problemele care le aveți. Acesta este mesajul de la Arhanghelul Metatron. Mulțumim Arhanghelului! A doilea mesaj este 9 de pământ. Savurezi micile bucurii ale vieții, petreci timp cu tine, afacere pe cont propriu de succes. Deci, vi se cere să petreceți timp în meditație, în reflecție, savurați cele mai mici bucurii ale vieții, iar afacerea pe cont propriu a dumneavoastră va avea un mare succes. O să vă arăt aici cartea la cameră. Mulțumim arhanghelilor. Iar ultima carte este 3 de pământ. Această carte reprezintă putere a creativității, recunoaștere pentru muncă de înaltă calitate. Fii un om de echipă. Deci vi se cere creativitate, recunoașterea dumneavoastră pentru muncă de înaltă calitate vă va fi recunoscută. O să vă arăt aici cartea la cameră. Mulțumim arhanghelilor. Iar acum, pe planul sentimental al iubirii, primul mesaj vine cu următoarele mesaje. Universul, hotărârea Universului este succes pentru dumneavoastră. Vi se cere echilibru, în destinul dumneavoastră foarte curând. Va apărea succesul și căsătoria. Deci, universul pentru dumneavoastră a hotărât. Veți avea succes pentru totdeauna. Foarte curând va apărea căsătoria pentru dumneavoastră. În destinul dumneavoastră va apărea căsătoria. Dar totuși, acest succes în destinul dumneavoastră vi se cere echilibru. Exact așa cum vă spunea și primul înger. O nouă iubire se va înfiripa fie cu o nouă ființă, fie prin reaprinderea unui iubiri mai vechi. Fii gata să dăruiești și să primești iubire. Deci vi se cere un mare echilibru. Succesul va apărea în destinul dumneavoastră prin această iubire, căsătorie, dar totuși vi se cere un mare echilibru. Deci, încă o dată vreau să vă arăt la cameră cartea. Deci, pentru dumneavoastră, universul a hotărât succes, vă aduce succes pe plan sentimental, căsătoria, destinul dumneavoastră va fi pozitiv, dar totuși vi se va cere să fiți într-un echilibru. Deci mesajul este foarte clar pentru noastră cei din zodia Leului. Al doilea mesaj o stea căzută în destin, iubirea eternă.
Vai, minunate, minunate mesaje, foarte clare. Deci universul pentru dumneavoastră a hotărât o stea căzută în destinul dumneavoastră. Iubirea eternă va apărea foarte curând. Aici vă arăt mesajul la cameră. Având în vedere că primul mesaj vă spune că foarte curând veți avea succes, vi se cere echilibru, în destinul dumneavoastră va apărea căsătoria, forever, deci pentru totdeauna. A doilea mesaj este iubirea eternă, o stea căzută în destin. Minunate mesaje din partea Universului. Iar al treilea mesaj, pentru unii dintre dumneavoastră, nu este timpul divin. Deci pentru alte persoane, Universul vă spune, nu este momentul. Așteaptă, creează, învață-ți lecția. Nu este timpul divin. Deci pentru alții dintre dumneavoastră, Universul vă transmite. Nu este timpul divin, nu este momentul. Așteaptă, creează, învață-ți lecția. Aici aveți mesajul. Mesajul este foarte clar. Deci, mesajele pentru dumneavoastră, pentru cei din Zodia Leu, au venit din partea îngerilor și a divinității foarte clare. Eu vă mulțumesc până la o nouă etalare. Vă doresc toate cele bune, multe binecuvântări. Vă rog să vă abonați, să dați un like și să subscrieți. Pentru Zodia Săgetător. Ce mesaje din partea îngerilor pe perioada 20 februarie, 1 martie are să vă transmită îngerii pe toate planurile? Ce mesaje are să vă transmită îngerii pentru cei din Zodia Săgetător? Pentru cei din Zodia Săgetător, ce mesaje din partea îngerilor pe toate planurile? Deja un mesaj a picat, o să-l iau. Ce mesaje din partea îngerilor are să vă transmită pentru dumneavoastră cei din Zodia Săgetător? Lună, soare, ascendent, descendent. A doilea mesaj, al treilea mesaj s-au întors. Deci o să mă opresc aici, 3 mesaje. O să folosesc a doilea set din partea arhanghelilor. Ce mesaje pentru cei din Zodia Săgetător privind situațiile pe toate planurile are să vă transmită arhanghelii privind această situație în care vă aflați. Perioada 20 februarie, 1 martie. Ce mesaje din partea divinității arhanghelilor are să transmită pentru cei din Zodia Săgetător pe perioada 20 s-au întors? Primul mesaj o să-l iau pe perioada 20 februarie, 1 martie. Ce mesaje? Încă 2 mesaje. O să le iau exact așa cum au venit. Chiar 3 mesaje în plus. O să le iau pe toate. Mai multe mesaje. Prea multe mesaje. O să vi le citesc dacă arhanghelii au vrut ca să vă transmită aceste mesaje, poate că pentru unii dintre dumneavoastră sunt foarte, foarte importante și atunci o să le iau pe toate foarte multe mesaje, 3-6 mesaje din partea arhanghelilor, o să le iau. Și din partea energiei pietrelor, privind planul sentimental al iubirii. Ce mesaje pentru cei din Zodia Săgetător are să vă transmită Universul pe plan sentimental al iubirii, al căsătoriei, pe plan sentimental pentru cei din Zodia
Săgetător privind perioada 20 februarie, 1 martie. O să mă opresc aici. 3 mesaje pentru cei din zodia Săgetător. Primul mesaj, al doilea mesaj și ultimul mesaj, al treilea. Ok, dragii mei, să vedem despre ce este vorba. Foarte multe mesaje pentru cei din zodia Săgetători. Înseamnă că totuși arhanghelii și îngerii au mesaje foarte importante pentru dumneavoastră. Și atunci să vedem ce vă transmite. Deci, pentru Săgetători, primul mesaj vine de la Arhanghelul Rafael. Te ajut să vindeci provocările fizice în tine și în ceilalți. Ești un vindecător ca și mine. Deci primul mesaj vine de la Arhanghelul Rafael. Deci vă reamintesc, te ajut să vindeci provocările fizice în tine și în ceilalți. Ești un vindecător ca și mine. Mulțumim Arhanghelului Rafael. Al doilea mesaj vine de la Ivon. Vă spune, ai o legătură specială cu animalele. Animalele de pe pământ și din ceruri sunt vegheate de îngeri. Deci aici aveți mesajul. Deci animalele, pentru unii dintre dumneavoastră care le iubiți, ele vă vor aduce o energie foarte pozitivă. Mulțumim Îngerului Ivon. Iar ultimul mesaj, al treilea mesaj din partea îngerilor, vine de la Îngerul Celeste. Urmează o mutare fericită într-o casă nouă sau la un loc nou de muncă. Această mutare vă va aduce o nouă energie pozitivă. O să vă arăt aici la cameră cartea. Deci pentru unii dintre dumneavoastră urmează o mutare fericită într-o casă nouă sau la un nou loc de muncă. Această mutare vă va aduce o nouă energie pozitivă. Mulțumim îngerilor! Acum din partea arhanghelilor, prima carte a căzut 7 de apă și vă spune: este nevoie de documentare, o decizie complexă, nu mai amâna. Deci mesajul este foarte clar pentru unii dintre dumneavoastră. Acesta este un răspuns foarte clar din partea Arhanghelului. Nevoia de documentare, o decizie foarte complexă, nu mai amâna. Vă arăt aici cartea la cameră. Deci nu mai amânați, o decizie completă, trebuie să o luați, nu mai amânați și documentați-vă. A doilea mesaj vine de la Arhanghelul Samuel, experiență de viață, cartea cu numărul 16. Deci numărul 16 este dat de Arhanghelul Samuel și vă spune: eveniment important va apărea în viața dumneavoastră, o revelație puternică care te conduce către schimbare. Este timpul să-ți întinzi aripile. Deci o experiență puternică de viață vine să vă spună că se va întâmpla pentru dumneavoastră, cei din zodia Săgetător, Arhanghelul Samuel, un eveniment important, o experiență de viață, o revelație puternică care va conduce către o schimbare. Este timpul să-ți întinzi aripile. Vă arăt aici mesajul la cameră să-l vedeți. Deci ghidarea este de Arhanghelul Samuel. Al treilea mesaj este 8 de apă. Dorința de a merge mai departe, în căutare de ceva cu mai mult sens, creștere spirituală și emoțională. Deci 7 de apă, 8 de apă. Aceste mesaje sunt foarte clare. Probabil că de asta și
Arhanghelii au vrut să vă spună, să vă transmită aceste mesaje. Au ieșit foarte multe mesaje. Și vă spune foarte clar dorința de a merge mai departe în căutare de ceva cu mai mult sens, o creștere spirituală și emoțională. Deci pentru dumneavoastră nu mai amânați, vi se cere o decizie complexă, nevoia de documentare, dorința de a merge mai departe în căutare de ceva cu mai mult sens, o creștere spirituală și emoțională. Deci o să vă arăt cartea aici, la cameră. Acesta este mesajul foarte clar din partea Arhanghelului. Următorul mesaj este Cavalerul de Pământ. Este timpul să te pui serios pe treabă și să faci ce este de făcut. Onorează-ți angajamentele. Aveți un înger păzitor. Cavalerul de Pământ știm că este un om loial, delicat, onorabil și blând. Este timpul să te pui serios pe treabă, să faci ce este de făcut, onorează-ți angajamentele. Aveți un înger păzitor. O să vă arăt aici la cameră cartea. Mulțumim arhanghelilor, foarte multe mesaje. 10 de foc. Prea multă muncă. Acceptă ajutorul celorlalți. Aveți o viață dezechilibrată, probleme de sănătate din cauza stresului. Deci prea multă muncă. Acceptați ajutorul celorlalți pentru că aveți o viață dezechilibrată, probleme de sănătate din cauza prea multului stres. Deci aici aveți cartea la cameră. Iar ultimul mesaj din partea arhanghelilor este Steaua, cartea cu numărul 17. Cartea cu numărul 17 este reprezentată de Arhanghelul Jofiel și vă spune: vremuri bune, fă-ți planuri optimiste pe termen lung, ești pe calea cea bună. Deci o să vă arăt aici cartea la cameră. Faceți-vă planuri pe termen lung, vremuri bune, faceți-vă planuri optimiste pe termen lung. Sunteți pe calea cea bună. Aceste mesaje din partea arhanghelilor, de aceea au vrut să cadă 6 mesaje în loc de 3, deci 3 mesaje în plus. Mulțumim arhanghelilor. Acum pe planul sentimental, primul mesaj pentru noastră, cei din zodia Săgetător, din partea divinității, este un mesaj de da. Felicitări! Hotărâre divină, karmă pozitivă, spălarea karmei a fost realizată. Dumnezeule, un mesaj atât de spiritual. Deci felicitări! Universul vă spune da, aveți aprobarea de la univers. Universul a hotărât, este o hotărâre divină, un lucru foarte important. Karma dumneavoastră este pozitivă. Spălarea karmei a fost realizată. Felicitări! Răspunsul este da. Deci un mesaj foarte spiritual. Pe plan sentimental, karma dumneavoastră a fost spălată. Vă felicită universul. Răspunsul dumneavoastră este da, yes. Hotărâre divină, karma pozitivă a intrat în viața dumneavoastră sau va intra pentru dumneavoastră. Spălarea karmei este realizată, un lucru foarte important. Inclusiv că universul vă felicită și vă spune yes, da.
Aceste lucruri au fost, karma dumneavoastră a fost spălată și realizată. Mare lucru important. Al doilea mesaj vine cu un mesaj foarte spiritual deja, mi se face pielea de găină la ora asta atât de târzie. O stea căzută în destin, iubirea eternă. Priviți acest mesaj. Deci, karma dumneavoastră a fost spălată, este pozitivă, universul vă felicită cu primul mesaj. Felicitări, răspunsul este da. Hotărârea divină vă spune foarte clar că universul a hotărât ca karma dumneavoastră a fost realizată prin spălarea karmei, este pozitiv și în destinul dumneavoastră va intra iubirea eternă. O stea căzută în destin. Ce mai doriți? Ce mai doriți de la univers? Mai mult decât atât. O stea căzută în destin. Iubirea eternă. Iar ultimul mesaj vă spune: poți descrie o carte, poți rescrie o carte nouă a vieții tale pentru alții dintre dumneavoastră, matricea destinului. Dacă priviți alinierea acestor pietre, ea reprezintă matricea destinului. Oricând unii dintre dumneavoastră sau toți care priviți această etalare poți rescrie o carte nouă a vieții tale, care se numește Matricea Destinului. Mulțumim Universului, mulțumim Arhanghelilor și Îngerilor. Vă mulțumesc dumneavoastră celor din Zodia Săgetător. Vă rog să vă abonați, să dați un like, să subscrieți. Până la o nouă etalare vă doresc multe binecuvântări. Următoarea zodie va fi Zodia Scorpionului. Pentru cei din Zodia Scorpion, ce mesaje are să vă transmită divinitatea pentru cei din Zodia Scorpion? Pentru cei din Zodia Scorpion, privind perioada 20 februarie 1 martie, pentru cei din Zodia Scorpion, privind toate planurile, ce mesaje are să vă transmită îngerii? O să mă opresc aici, o să vă scot 3 mesaje pentru noastră cei din Zodia Scorpion, primul mesaj, al doilea, al treilea mesaj. Următoarele 3 mesaje o să le scot din cardurile Arhanghelilor. Ce mesaje are să vă transmite divinitatea, Arhanghelii, pentru cei din Zodia Scorpion, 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 privind perioada 20 februarie, 1 martie, pentru pe toate planurile. Ce mesaj are să vă transmită Arhanghelii? 2 mesaje au căzut, o să le iau pe acestea și al treilea s-a întors. Da, deja sunt 4 mesaje. O să le iau pe toate acestea pentru că mesajele din partea Arhanghelilor au vrut pentru unii dintre noastre să vă transmită mai multe lucruri din parte. Acum, din partea divinității, pe planul sentimental, ce mesaje are să transmită universul pe plan sentimental pentru cei din Zodia Scorpion? Ce mesaje din partea divinității are să transmită pentru cei din Zodia Scorpion pe plan sentimental al iubirii privind perioada 20 februarie 1 martie? Ok, o să mă opresc aici.
O să vă scot 3 mesaje. Primul mesaj, al doilea mesaj și ultimul mesaj. Ok, dragii mei, să vedem pentru cei din zodia Scorpion. Primul mesaj din partea îngerilor vine de la îngerul Aurora. Și vă spune, zbor destul de sus acum, ceea ce poate să-i amenință pe ceilalți, dar nu coborâ, pentru că ceilalți vor fi curând inspirați de exemplul tău. Acesta este mesajul, vi-l arăt la cameră și vi-l reamintesc. Îngerul Aurora vă spune că zbor destul de sus acum, ceea ce poate să-i amenință pe ceilalți, dar nu coborâ, pentru că ceilalți vor fi curând inspirați de exemplul tău. Mulțumim îngerului Aurora. A doilea mesaj vine de la îngerul Fiona și vă spune acum, fiindcă ai chemat îngerii în ajutor, deschide sufletul să primești călăuzire și sprijin divin. Meriți ajutor din cer. Aici aveți mesajul. Mulțumim îngerului Fiona. Al treilea mesaj vine de la îngerul Cristal și vă spune: păstrează-ți credința și speranța, fiindcă la orizont e ceva nou și pozitiv, dar încă nu se vede. Deci păstrați-vă credința și speranța, cereți ajutorul îngerilor și lui Dumnezeu, fiindcă la orizont e ceva pozitiv, dar dumneavoastră încă nu vedeți. Încă nu se vede, încă nu vedeți. Acesta este mesajul. Mulțumim îngerului Cristal. Acum, din partea arhanghelilor, primul mesaj vine 8 de foc. Și vă spune, evenimente care se desfășoară cu o mare rapiditate, gata cu întârzierile, se întâmplă multe lucruri în același timp. Deci fiți atenți la mesaj. Evenimente pentru dumneavoastră cei din zodia Scorpion, evenimente care se desfășoară cu o rapiditate foarte mare. Gata cu întârzierile. Se întâmplă multe lucruri în același timp. Aici aveți mesajul. Mulțumim Arhanghelului. Al doilea mesaj din partea arhanghelilor, a îngerilor, este 8 de pământ. Priceperea în muncă este răsplătită. Înveți tot ce este de învățat legat de un anumit domeniu. Te întorci la școală. Deci priceperea în muncă este răsplătită. Înveți tot ce este de învățat legat de un anumit domeniu al activității noastre. Te întorci la școală. Acesta este mesajul. Mulțumim îngerilor și arhanghelilor pentru acest mesaj. Al treilea mesaj este asul de aer. Inspirație și noi idei geniale. Adevărul iese la iveală. Început provocător. Veți fi inspirați în următoarea perioadă și noi idei geniale vă vor apărea. Adevărul iasă la iveală, este un început provocator. Mulțumim arhanghelilor. Iar ultimul mesaj este soarele, cartea cu numărul 19 pentru noastră cei din zodia Scorpion. Deci cartea cu numărul 19, soarele, care este reprezentat de arhanghelul Uriel. Și vă spune, rezultatul este pozitiv, idei genioase care te conduc către succes. Ai încredere în tine. Deci arhanghelul Uriel vă vine cu sfatul. Rezultatul pozitiv este idei ingenioase care te conduc către succes. Ai încredere în tine. Deci acesta este mesajul din partea arhanghelului Uriel. Soarele, cartea soarelui care reprezintă arhanghelul Uriel. Mulțumim arhanghelului Uriel. Acum mesajele din partea
Pe plan sentimental al iubirii, primul mesaj vine pentru noastră, cei din zodia Scorpion. O stea căzută în destin, iubirea eternă. Uai, ce mesaj superb! Deci o stea căzută în destinul dumneavoastră. Iubirea eternă, dacă nu mă înșel, pe luna aceasta februarie, tot același mesaj v-a căzut și dumneavoastră, celor din zodia Scorpion. Mesajele se repetă, deci universul vă spune: aveți o stea căzută în destin, care este iubirea eternă. Un mesaj foarte important. A doilea mesaj, vă spune universul: timpul divin lucrează pentru căsătoria dumneavoastră. Aici aveți mesajul. Timpul divin lucrează la căsătorie sau la căsătoria dumneavoastră. Pentru că o stea căzută în destinul dumneavoastră este iubirea eternă. Și universul vă transmite a doilea mesaj, că timpul divin lucrează la căsătorie sau la căsătoria dumneavoastră sau pentru căsătoria dumneavoastră. Mulțumim universului, mesaje foarte spirituale, iar pentru unii dintre dumneavoastră, pentru alții, pentru că asta simt și asta vă spune al treilea mesaj, pentru o altă parte dintre dumneavoastră, răspunsul este anul viitor. Anul viitor veți avea realizare, e susținut de univers. Realizarea pe plan sentimental, al iubirii, al căsătoriei, al ceea ce doriți dumneavoastră știți, fiecare dintre dumneavoastră, realizarea este anul viitor, e susținut de univers. O să vă arăt aici la cameră. Deci, eu vă mulțumesc, dragilor, cei din zodia Scorpion. Mesajele au fost foarte clare din partea îngerilor, ai arhanghelilor și al divinității privind planul sentimental. Eu vă mulțumesc încă o dată. Vă doresc multe binecuvântări din partea îngerilor, arhanghelilor și ai divinității până la o nouă etalare. Vă rog să vă abonați, să dați un like, să subscrieți. Toate cele bune. La revedere!